Bun. Așa. Să ajungem la un episod din Counter-Strike. Fixat. Deci doar asta mai lipsea. Să zic Counter-Strike la Half-Life. Half-Life, că se după Counter-Strike, da. Sau Counter-Strike e făcut de fapt după Half-Life. Half-Life este făcut de Counter-Strike. Asta nu pot face nimic. Doamne! Deja m-am obișnuit, frate. Chestiile astea fac parte din mine deja. Deja fac parte din mine chestiile astea. Haha! Doamne! Deja știu cum să mă feresc. Ia ești tu acasă. Headshot. Hai cauciucuri vechi. S-a lovit de un zid invizibil, lăsați-mi pace. Repede ce-am făcut pe aici. Nu știu dacă mai știți, dar chestiile astea dau viață. Mă rog, coduri secrete, am acces la chestii secrete. Coduri secrete. Oh, no! Hai mai repede. Am un film ca moșneagule să ne batem. Tu cum ai intrat în chestia asta? Asta are super puteri. Du-te! Du-te, sclav al pământului! Ce repede crezi? Am zis du-te! Du-te! Stare! Gata pentru ambuscadă. E grenaduri. Atâta mai lipsă. E normal, nu? Bun. De când am mai jucat Novel Class, frate? Pentru că aveam grafica, pentru că aveam rezoluția aia foarte proastă. Ce sunt tot felul de scurt aici? Cu ce mă ajută acest scurt? Dar tot n-a reușit să înțeleg ce trebuie să fac. Oh.
satanist, dar nici Dumnezeu. Dar nici Dumnezeu nu e prea bun. A trimis racheta spațiului, oameni buni. Dumnezeu a trimis racheta spațiului. Știu chestia asta. Acum eu ce fac? Hai să explodăm câteva chestii. Așa, de fapt. Nu, asta trebuia să fac. Ce se întâmplă? Supernaveta spațială. Ia-mă cu tine. De fapt, chestia aia bagă din ăștia. Îi aduce pe ăștia din spațiu. Ia, să vedeți câți mă așteaptă afară. Sau nu? Cred că nu. Ba da. Ieșiți acasă. Haha. Așa. Și mai bine. Oamenii colectez muniții. O grenadă. Și am toată cum ai reușit, mă, că i-am distrus cauciucurile. Văd că aia fumegă. Vrei și tu una? Vrei și tu, mă? La chestiile nu ai ce să le faci. Nu știu că de la cu mitralieră de acolo. A fost ușor. Am ce zicem. Am pur și simplu scăpăm de aici și evident. Am plecat de aici. Nu. Am plecat de aici. Muniții. Corona. Asta armă. Doamne, de ce unele nu-ți dau niciun pic de damage? Lăsați-mă în pace. Aoleo, atâta mai lipsea. Atâta mai lipsea cu senzor de mișcare. Și acasă. Aștează. Bun. Exact cum credeam, dar dacă eu fac asta, după aia fac asta, ha, mă mai prindeți voi. Cinci HP, amândoi. Unde trebuie asta? Acolo? Cred că acolo.
Bun. Vechiul Half-Life. Mereu m-a plăcut. Stai că mă trebuie să fim. Doamne! Mă și iar, frate! Frate, fac nu știu tine. Țeapă. Eu mă duc în rai. Ăla-i raiul? Sunt destul de sigur că ăla nu-i raiul, dar mă rog. A, bun, gata. La 19:30 de ore. Unde? Ce-i pe aici? Că pe acolo văd că nu pot să merg. Aici nu știu să merg. Trebuie să mă bag pe acolo. Trebuie să mă bag pe acolo. Dar văzusem în Half-Life. Acolo. Investigează situația. Echilibru, oameni. Asta se numește echilibru, copii. Ce e? Ce e? Am luat ceva, dar nu știu ce e. Mă rog. Știu de ce o iau la dreapta. Și unde merg? Cred că aici. Dar era cu botul în asfalt. Ajutor! Mă prefac că ăla-i flare, man. Haide să ne folosim tactica secretă de deschide lacăte. Da, din nou. Hai să ne folosim tactica secretă de deschide lacăte. E foarte subtilă. A venit cu coridul. E cineva acasă. Asta e o moară din prima. Asta e o moară din prima. Ce șmecher. Ce asta? Să văd chiar. Asta era ăsta. Era muniție pentru ăsta. Bun, cam atât să și cu acest episod. Sper că a plăcut. Dacă nu uitați like și ne-auzim data viitoare.